cum l-a speriat iepurele pe tigru. Iepurele s-a întâlnit odată cu elefantul. "Ce-i cu tine, unchiule?" l-a întrebat. "De ce ți-s ochii atât de triști?" "Ce mă mai poate înveseli dacă trebuie să mor la prânz?" i-a răspuns elefantul. Nu l-a crezut iepurașul. "De ce să mori, unchiule elefant? Privește cât ești de uriaș." "Toată tărășenia pornește de la tigru," a spus elefantul. "Mi-a poruncit ca la prânz să mă înfățișez la dăpătoare și mi-a făgăduit că mă mănâncă acolo." Și bietul elefant și-a lăsat atât de jos capul că trompa i-a ajuns până la pământ. "Ai și găsit de cine să te temi, de tigru," a grăit iepurele. "Suie-mă pe capul tău și ai să scapi." Dacă elefantul i-a dat ascultare, iepurele a mai spus: "Acu ia-o către adăpătoare și nu uita, când te-ai lovi cu lăbuța, lasă-te la pământ și fă-te că ai murit." Numai ce a coborât elefantul către izvor, că tigrul s-a șivit în depărtare. Atunci iepurele a scos un țipăt, l-a mușcat de ureche pe elefant și a strigat: "Tiu, ce carne grețoasă! Nici nu se poate mânca! Mai degrabă oi face din pielea ăstui elefant un așternut pentru pui." Și iepurele l-a lovit pe elefant cu lăbuța. Elefantul odată a căzut grămadă și s-a prefăcut că a murit. S-a înspăimântat tigrul. "Of, ce mai fiară! Dintr-o singură lovitură a doborât dita mai elefantul." Iar de pe capul elefantului, iepurele a sărit pe malul adăpătoarei, s-a întors către tigru și a grăit: "În sfârșit! Voi prânzi și eu ca lumea. De când mă știu, n-am mâncat ceva mai gustos decât ficat de tigru." Și ridicându-se pe labele din dărât, iepurele, fără frică, s-a îndreptat către stăpânul junglei. Nemai putându-și înfrâna spaima, tigrul a zbugit-o în desiș. Atunci iepurele i-a stricat din urmă: "N-ai să-mi scapi, să știi că răscolesc azi toată pădurea și cum dau de tine, cum te înghit." A tot fugit tigrul până în peștera lui. Acolo s-a odihnit, a răsuflat și și-a spus: "Cu fiare de-astea e mai bine să n-ai de-a face. Pe dată mă și mut în codrul de alături." Zis și făcut. Iar elefantul le-a povestit tuturor dihănilor din junglă cum a scăpat.